Și bine v-am găsit la Afaceri de la Zero, emisiunea Ziarului Financiar în care vorbim despre antreprenorii de astăzi din România. Eu sunt Alina Vasiliu și astăzi o am lângă mine pe Marieta Cojanov, cofondatoarea brandului Ralița. Despre accesorii handmade pentru femei și bărbați, de la cravate și papioane la eșarfe și pălării, vorbim cu Marieta Cojanov la Afaceri de la Zero. Bună și bine ai venit, Marieta! Bine v-am găsit! Brandul tău, creat de tine și de soțul tău, se numește Ralița. Da. Ce înseamnă Ralița, de când există și cum ați ajuns la o astfel de afacere? Ralița există din 2013. Numele provine de la o rudă a soțului meu, care era comersant în perioada interbelică, așa se spunea pe atunci, comersant, nu comerciant, și dezvolta un business în capital, în București. Aveau terenuri multe, multe case și cumva ne-am legat de acest nume pentru că ne face onoare și mândrie să-l ducem mai departe. Când v-ați gândit să porniți o afacere cu tot felul de accesorii pentru femei și bărbați? Nu ne-am gândit mult, nu avem de ce să ne gândim. La momentul respectiv totul a venit așa de la sine, am fost duși de val de cereri și noi nu am făcut decât să onorăm niște cereri și comenzi. Când se întâmpla asta? Știu că o perioadă mi-ai povestit că voi ați stat o perioadă în Franța, ați încercat acolo să formați un business, apoi ați decis să vă întoarceți în România și ați pus bazele Ralița. Cum? Care a fost povestea? Care au fost demersurile din spate? În Franța, într-adevăr, așa este, ne pusesem un business pe picioare, era la început de drum, am venit în România pentru scurt timp, dar situația... În ce an? În 2012. La sfârșitul anului a trebuit să venim în țară, trebuia să stăm 2 sau 3 luni și uite că am rămas 8 ani și nu am mai plecat. Și cum? V-ați gândit? V-ați făcut un atelier în care ați făcut primele modele de ce fel de accesorii papioane la început? Papioane. Papioane am avut în cele 3 luni de zile cât trebuia să stăm în România. Am avut o cerere care a durat... A fost o colaborare pe mai multe luni de zile, dar era o comandă destul de mare. În fiecare lună erau câteva sute de papioane pe care eu trebuia să le fac. Și pentru că am văzut că este la modă în perioada respectivă și cererea este destul de mare, în paralel cu comenzile pe care eu le lucram pentru doamna aceea, am zis hai să facem și pentru noi. Adică, de ce nu? Putem avea și noi clienții noștri. Și am făcut o pagine de Facebook, tot ce înseamnă promovare pe social media și am încercat să mergem la cât mai multe evenimente de profil din capitală și din România. Am mers la Brașov prima oară, apoi am venit în București, erau foarte multe târguri de fashion în importante locuri din București, cum ar fi Ambasador, Villa Rodizio, Casa Universitarului, unde încă se mai țin evenimente de astfel de gen. Și ușor, ușor, ne-am făcut un portofoliu de clienți. Ușor, ușor am schimbat direcția de la papioane către bretele, către buton, către batiste. Ați diversificat gama da, de accesorii. Da, m-am întors cumva din nou și la cămăși pe comandă, pentru că oamenii, o parte dintre ei știau că specialitatea mea sunt cămășile și își doreau ceva lucrat bine și de calitate și am zis, nu pot refuza. Ca apoi a venit un moment în care mi-am spus hai să fac ceva ce nu face nimeni. Niciodată, cum am mai spus anterior, nu mi-a plăcut să fur un business, ci mi-a plăcut să construiesc un business fără a mă inspira de la nimeni. Și tot timpul îmi spuneam ce nu este în România. Ce nu se face în România. Da, ce nu se face în România, ce nu este în România pe care pot să-l fac eu. Bineînțeles, când nu ai de unde să te informezi, nimeni nu poate să-ți dea un sfat, e destul de greu. Pentru că, pur și simplu, tu trebuie să te documentezi și prin meseria pe care eu o aveam, într-adevăr, aveam
foarte multă experiență și cunoștințe, dar nu m-am născut învățată. Ce făceai înainte de Ralița? Înainte de Ralița am făcut cămăși și costume la comandă. Lucram personalizat, customizat, cămășile se făceau pe măsura clientului, costumele, pe partea de costume consiliam partea de comandă și costumele se lucrau la Miercurea Ciuc, la confecția Miercurea Ciuc. Practic, toată experiența ta profesională este în domeniul confecțiilor, al textilelor. Da, 23 de ani, 24. Și apoi te-ai decis să o folosești și în scopul unui business propriu. Da, dar este în continuare, repet, în acest domeniu cât trăiești, înveți. Iar schimbarea aceasta de la un domeniu, nu știu, de la cămăși la alt domeniu este destul de costisitoare, pentru că aceste accesorii, cel puțin partea de șepci, nu este doar o șapcă pur și simplu. Sunt atâtea modele pe care eu am început să le fac și pentru care a trebuit să mă documentez. Nu este, eu nu lucrez doar ca să lucrez. Mie îmi place în primul rând că iubesc ceea ce fac, iar apoi să depun toată dragostea mea și toate cunoștințele mele în acel lucru. Iar atunci clientul, când ia acel produs de la mine, să știe că nu este doar ceva care a ieșit așa pe bandă rulantă și gata, el îl poartă. Trebuie să-l poarte cu un anumit fel, stil, atitudine și să fie totodată și un răspuns de plăcere, de faptul că, domne, omul ăla chiar știe ce face. Mi-ai spus despre șepci și știu că aveți un model anume în colecția voastră de șepci. Povestește-ne puțin. Avem mai multe modele în colecția de șepci. Am ajuns să facem peste 50 de croiuri, să spun așa, de modele și încă mai avem de făcut foarte multe, dar timpul fiind cel mai mare dușman al meu, niciodată nu reușesc să fac ce-mi propun. Cele mai renumite sunt Newsboy-ul, îi se mai spune și Peaky Blinders din renumitul film care este difuzat acum și este la modă. Modelul clasic, Sherlock Holmes, Deerstalker, șapca, pălăria vânătorului, Country Flat, este o șapcă pe care o poartă cei care dețin ferme în Anglia. Foarte multe modele, nu știu, de multe ori stau și mă gândesc dacă reușesc vreodată să le spun pe toate. Sunt extraordinar de multe modele, dar de la un model poți să pleci la mai multe variații. Adică să pui ceva în plus, să-i dai o altă notă și să-l schimbi total. În momentul acesta, atelierul vostru se află unde? În Predeal? Eu locuiesc în Predeal și atelierul este acolo unde locuiesc. Partea bună este că am fugit cumva de București și de magazinul și atelierul care le-am, dar nu că am fugit de București și de magazin, dar acolo mă simt foarte bine. Adică sunt eu cu mine și reușesc să fac mult mai multe lucruri pe care nu reușeam înainte să le fac. Deci toată producția are loc în Predeal în momentul acesta. Da. De unde ții materialele? Ne-ai adus aici și un catalog cu mostre de materiale. Materialele luăm de la mai mulți producători. Poți să ne și prezinți, da, dacă vrei, este te pricepi mai bine la ce... Acesta este un catalog de la un producător cu mare tradiție în Anglia. Se află în centrul Angliei. Ei au fabrica din 1837, deci acesta îmi spune foarte multe. Mai avem încă un producător din Scoția, Harris Tweed se numește, și mai avem, mai luăm materiale și din Italia, de la mai mulți producători. Dar de bază sunt cele două, cei de la Mun și cei de la Harris Tweed. De acolo vine în principal, da, materia primă. Da, da. De producție efectivă te ocupi exclusiv tu sau ai și angajați? Numai eu. Și soțul meu răspunde de partea de website. Ați avea nevoie și de o echipă, de oameni pe care să-i formați? Îmi spuneai că sunt perioade foarte aglomerate pentru voi, perioadele în care mergeți și la târguri, în care primiți comenzi foarte multe și uneori vă e greu să faceți față tuturor comenzilor. Încerc să ne descurcăm. Acum câțiva ani, când aveam magazinul în București și atelierul tot în București, am încercat să ne formăm o echipă, dar din partea crizei forței de muncă ne-am dat seama că am pierdut foarte mult timp pe partea de
instruire, să zic așa, și am renunțat. Adică timpul era destul de prețios pentru noi încât să mai pierdem timp și cu oameni care vin, pleacă și te lasă efectiv când ți-e lumea mai dragă, să zic așa. Dar pe viitor nu exclud acest lucru, mai ales că proiectul, următorul nostru proiect este să dezvoltăm partea de creație și în Marea Britanie, iar acolo nu există, ca și în România, o criză acută de forță de muncă. Acolo este foarte multă cerere și de multe ori ofertă foarte puțină. Pentru o perioadă de 2 ani ați avut un magazin în București, aproape de Piața Romană. Da, așa este. Cum a fost perioada aceea pentru voi și de ce ați decis până la urmă să renunțați la el? A fost o perioadă foarte frumoasă. Mi-amintesc cu mare plăcere de acea perioadă. Acolo ne-am dezvoltat și mai mult personal și profesional. A fost o experiență interesantă, mai ales că ne-am dezvoltat și portofoliul de clienți, că apoi ne-am dorit foarte mult să mergem și să ne dezvoltăm și în Marea Britanie și asta a fost un punct de cotitură în decizia noastră de a închide acolo și să alocăm mai mult timp acestui proiect al nostru care ne-l doream la momentul respectiv și care ne-l dorim în continuare. Dar a durat foarte mult timp până l-am pus pe picioare. Deci în momentul acesta sunteți practic într-o perioadă de tranziție cumva, pentru că vreți să vă extindeți business-ul și să deschideți un atelier și în Marea Britanie. Da. Unde anume în Marea Britanie? Momentan încă nu ne-am decis. Noi locuim acum în Manchester, dar nu știu dacă este locul cel mai potrivit de a dezvolta. Locuiți jumătate, de fapt, îmi spuneai. Da, am fost obligat să venim puțin în România, pentru că noi participăm fiecare an la Târgu de Crăciun din București. Este o oportunitate să fim alături de clienții noștri pe o perioadă foarte lungă și toată lumea știe că la evenimentul care are loc de sărbătorile pascale și de Crăciun, ne găsesc acolo și atunci, alături de mulți și foarte renumiți meșteri populari și artizani și creatori din România, suntem și noi acolo și formăm o echipă extraordinară. Este, cred că, a doua familia noastră, să pot spune așa, și a trebuit să venim pentru acest eveniment, să ne ocupăm îndeaproape, plus că noi în septembrie intrăm în plin sezon și e destul de dificil să onorez și comenzile și în paralel să faci un stoc foarte mare pentru a avea produse cât mai multe și diverse la un astfel de eveniment. Și de aceea, pentru o perioadă, încă mai sunteți ancorați și în România până când vă... Da, curând plecăm. Și scopul pe termen lung este să vă stabiliți acolo și să mutați cu totul business-ul în Marea Britanie? În mare parte da, dar va rămâne ceva și în România, pentru că România este țara noastră de origine, în România avem familia și ne dorim să petrecem și aici cât mai mult timp cu familia noastră și pentru că tot o să fim perioade lungi în țară, e bine să am și ceva cu care să lucrez atunci. Care se lege în continuare. Da, o să am un mic atelier și aici și un atelier acolo. Unde vă găsim în momentul acesta? De unde putem comanda sau de unde putem cumpăra produse Ralița? Produsele se pot achiziționa de pe site-ul nostru, un atelier online, să spun așa, pentru că toate produsele se fac la comandă. Site-ul se numește www.ralița.ro. Clienții găsesc acolo produsele noastre, din colecția noastră și toate informațiile necesare pentru a putea finaliza o comandă. Ei nu comandă pur și simplu un produs care este deja gata făcut. Ei își exprimă dorința pentru acel produs. Este o cerere, un formular de cerere de comandă, după care comanda este preluată de mine și fiecare client în parte este contactat și stabilit împreună modificări, măsuri și toate detaliile legate de finalizarea acelui produs. El se lucrează în câteva zile sau mai poate săptămâni, depinde de timpul meu și de volumul de comenzi și produsul pleacă către client prin firma de curierat, plata se face la curier și cu ramburs. Cât ajunge să coste? Spuneai despre șepți și fulare, că în momentul acesta
te concentrezi pe aceste două produse? Cât costă? Prețul pleacă de la 200 de lei și poate ajunge și la 600-700, un set care este din cel mai bun material și un model foarte complex. Deci prețurile variază în funcție de model și în funcție de material. Deci cu cât este materialul de foarte bună calitate și dintr-o colecție anume, depinde și de producător, variază și prețul produsului. Iar modelul îl face Manopera, pentru că la un model simplu lucrezi un timp și la un model mai complex lucrezi într-un timp mai îndelungat și atunci prețul poate să-și pună cuvânt. Ție cât îți ia efectiv până când confecționezi o șapcă? Peste o oră, cu toate... De la cap la coadă. Da, dar nu poți să calculezi așa. În domeniul acesta nu putem calcula, nu suntem într-o fabrică unde totul vine, este acolo, în stoc, și un om ia materialul și începe și-l taie și când este produsul finit, s-a uitat și s-a cronometrat și a văzut un timp. Nu, aici vorbim de achiziție de materiale, de furnituri, de alte accesorii, nasturi, bentițe și așa mai departe, care și ăsta este timp care intră în manoperă. Eu pierd foarte mult timp să fac acest lucru, scriu mail-uri colaboratorilor noștri, este și acesta un timp, în momentul în care livrăm un produs și acolo avem alt timp de pachetare, de livrare, toate aceste, să zic așa, etape, lucruri poate să facă un timp de execuție. Deci a spune că fac un produs într-o oră ar fi neadevărat. Da, nu reflectă practic toate etapele prin care trece produsul până când e gata. Este puțin diferit. Toată povestea aceasta, toate demersurile pe care le-ați făcut ca să puneți pe picioare businessul Ralița au necesitat niște investiții în mod cert. Cât ați investit și care au fost sursele voastre de finanțare? Niciodată nu o să știu cât am investit, exact. Din 2013 până acum. Da, nu o să știu niciodată decât dacă o să iau pur și simplu toate facturile și să le calculez. Dar pot spune că în mare am investit peste 80.000 euro. Râdeam cu soțul meu la un moment dat când ne cumpăram un apartament. Sursele de finanțare au fost din banii pe care i-am câștigat. I-am reinvestit de fiecare dată. Cel puțin în primul an. Mi-aduc aminte că fiecare câștig al nostru puneam un procent deoparte pentru noi și restul se ducea în refinanțare. Pentru că ne-am dat seama că numai așa putem ajunge acolo unde ne propunem și nu aveam o sursă de venit. Nici eu, nici soțul meu nu lucram. Pur și simplu eram implicați 100% în acest bine și cu multe sacrificii am reușit să avem și câștigurile pe care ni le-am dorit pentru noi personal. Ce venituri ați avut în 2019? Nu știu, peste 40 și ceva de mii de euro, cam așa. Și aici este relevant pentru că eu lucrez foarte mult și nu știu dacă pot să-mi pun pe hârtie absolut toate câștigurile. Este, cum să spun, contabilitatea este una, iar ce lucrez eu este cu totul altceva. Și colaborările pe care le am, deci nu pot să spun exact cât. Ca și investiția. Sunt prea mulți ani și prea multe lucruri pe care le-am realizat fără a avea un capital de la început. Dacă ne doream să facem un credit la momentul respectiv, aș fi știu clar cât am investit. Dar acum nu știu, având în vedere că noi nu am făcut niciun credit, nu am acceptat niciun fel de să facem vreun startup sau... Să accesați lucrurile. Nu am accesat nimic și am zis să încercăm pe cât se poate să facem din forțele proprii. Cum arată clientul vostru ideal, așa, un portret robot? Cui vă adresați voi? Omul de, nu știu, un domn, o doamnă care își dorește să poarte ceva diferit, de calitate, personalizat. El poate să fie și din clasa medie și clasa... superioară. Nu știu, superioară.
avem și oameni de, de, nu știu, de o clasă mai puțin medie, neapărat, pentru că sunt oameni care pur și simplu se îndrăgostesc de accesoriile noastre și la un moment dat ajung să facă și ei niște sacrificii, să renunțe la anumite lucruri și să-și cumpere de la noi accesorii. Deci ei sunt de peste tot. Din toate gamele. Din toate gamele, deci n-aș putea să spun. Dar în special oamenii care sunt purtători de așa ceva, care cunosc acest accesoriu și care, chiar dacă poate alți oameni care nu au avut posibilitatea să poarte așa ceva pentru că nu au găsit în România, acum descoperă, este ca o nouă dragoste și știi, atunci când te îndrăgostești de ceva, ești dispus să scoți și bani din buzunar pentru a satisface dorințele. Care sunt planurile voastre, ale tale și ale soțului tău pentru 2020? Să reușim să punem cât mai repede pe picioare atelierul din, din Marea Britanie. Când estimați că vă veți muta acolo și că veți deschide atelierul? E prea curând să spun. Am reușit anul trecut să, să facem un alt website pentru Marea Britanie. Iar acum n-aș putea să spun când reușim. Totul ține de timp, iar la noi nu știi niciodată de pe o zi pe alta ce, ce ai de făcut, pentru că intervine întotdeauna câte ceva. De la comenzi până la lucruri personale, sunt, na, trăim într-o societate și de fiecare dată avem câte ceva de făcut. La sfârșitul anului 2020 ar trebui să vă prindă cu un atelier deja deschis în Să sperăm că da, da. Deci, clar, cumva o să se concretizeze, dar n-aș putea să spun acum când. Bine, mulțumim mult de tot, multă baftă cu ambele ateliere, mulțumesc, pentru că vrem să vă găsim în continuare și în România. Mulțumim și dumneavoastră că ne-ați urmărit și vă invităm să ne citiți și să ne urmăriți și mai departe pe platforma www.zf.ro/afaceri de la zero.